Ai ajuns aici nu întâmplător și dacă asculți până la capăt, vei afla un adevăr vechi, păstrat ca o lumânare aprinsă în miezul unei nopți grele. Există un loc în casa ta care, dacă îl speli cu sare, alungă boala și tulburarea. Puțini își mai amintesc această metodă, iar și mai puțini o folosesc. Dar înțelepciunea nu moare, doar așteaptă să fie redescoperită. Înainte să începem, te rog din inimă, abonează-te și rămâi aproape de noi. În fiecare zi, la aceeași oră, iese un nou cuvânt, o nouă lumină, iar tu nu trebuie să le pierzi. Căci binele vine încet, iar cine îl caută, acela trebuie să fie prezent. Acum, să ne întoarcem cu cuget liniștit. Oamenii de demult, cei ce trăiau simplu și aproape de pământ, știau că boala nu vine întotdeauna doar prin trup. Uneori intră prin casă, prin colțurile unde se adună umbra, prin locurile în care uităm să trecem cu lumina și binecuvântarea. Bătrânii spuneau că acolo unde nu se rostește rugăciune și nu se păstrează curățenie, se adună o apă grea, o apă a necazului nevăzut. Și atunci când simțeau că ceva nu e la locul lui, când copiii se îmbolnăveau des, când somnul devenea tulburat, când oasele se simțeau grele ca plumbul, luau un lucru simplu, lăsat de Dumnezeu, sarea. Nu ca vrăjitorie, ci ca dar curat, ca un colț de mare uscată, plin de puterea limpede a creației. Dar locul pe care îl spălau, aici e taina. Nu era masa, nu era patul, nu era pragul. Era ceva mai adânc, ceva pe care omul modern aproape că l-a uitat. Se spune că în fiecare casă există un centru al ei, un nod al energiilor, cum ar zice lumea de azi. Bătrânii îi spuneau locul inimii casei. De obicei, e acolo unde te oprești cel mai des fără motiv, acolo unde treci de multe ori pe zi, locul pe care nici nu-l observi, dar te întorci la el iar și iar. Acolo casa respiră, acolo se simte tot ce trăiesc cei care locuiesc între pereții ei. Iar acesta este locul care trebuie spălat cu apă și sare. Dar cum? Nu te grăbi, lasă-mă să-ți explic încet, ca să nu scapi nimic. Sunt lucruri care nu se spun în fugă. Mai întâi, sarea trebuie să fie curată și simplă. O lingură și să nu te lași orbit de cantități. Binele lucrează prin puțin, nu prin mult. Așa ne învață și Scriptura. Un grăunte poate ține lumea. Apoi apa, nu rece, nu fierbinte, ci călduță, ca apa în care o mamă spală copilul adormit. Pentru că nu face o treabă materială, ci una sufletească. Dai jos ce nu se vede, ce nu se poate atinge cu mâna. Se amestecă încet, până când sarea devine una cu apa. Și înainte să atingi acel loc al casei, rostești în șoaptă un gând bun. Doamne, adu pace și sănătate peste acest cămin. Nu e nevoie de mai mult. Dumnezeu nu ascultă de formă, ci de inimă. Apoi începi să speli. Încet, ca și cum ai mângâia un trup obosit. Ca și cum ai spăla durerile unei zile grele. Și vei vedea, uneori apa se tulbură, uneori simți un miros ciudat, alteori apare o liniște atât de profundă încât aproape că îți vine să plângi. Nu te teme. E semn bun. E semn că ce era greu, ce era strâns ca un nod în casă, începe să se desprindă. Mulți nu cred, dar cei ce au încercat știu. După o astfel de curățare, aerul devine altfel. Copiii dorm mai liniștit. Câinii nu mai latră fără motiv. Plantele, chiar și ele, își ridică frunzele într-o zi sau două, pentru că boala nu vine doar în trup, vine în casă, în atmosferă, în lucrurile pe care le atingi în fiecare zi și tot acolo trebuie alungată. Și totuși, există un detaliu important, pe care mulți îl ignoră și de aceea nu văd rezultate. Dar despre acesta, copilul meu, îți voi spune în partea următoare, căci nu e un lucru de spus pe grabă. Dacă am ajuns până aici împreună, înseamnă că sufletul tău caută lumină și nu se mulțumește cu jumătăți de adevăr. Și bine faci, căci ceea ce urmează este un detaliu pe care bătrânii îl considerau esențial. Fără el, toată curățarea cu sare rămâne doar un gest gol, ca un vas fără apă. Vezi tu, oamenii cred că răul pleacă doar dacă îl speli, dar adevărul e altul. Răul pleacă atunci când nu mai are unde să se ascundă. Casa
chiar și cea mai modestă, are un loc unde se adună toată oboseala, toate supărările, toate cuvintele grele rostite fără gând. Acest loc nu e neapărat vizibil, nu e plin de praf, nu e murdar la ochi, dar este greu în duh. Și aici vine secretul uitat. După ce speli locul cu apă și sare, trebuie să-l lași să respire. Da, ai auzit bine. Nu se acoperă imediat, nu se pune mobilă peste el, nu se îngrămădesc lucruri. Bătrânii spuneau că ai săvârșit o lucrare sfântă acolo, iar locul are nevoie de timp să se usuce nu doar în trup, ci și în duh. De aceea, în primele ore după spălare, se deschide o fereastră, chiar și puțin, iar aerul trebuie să circule. Aerul este mesagerul curățeniei lui Dumnezeu. El ridică ce e greu și aduce ce e limpede. Unii făceau greșeala de a pune imediat covorul la loc sau a trânti un scaun peste zonă și se mirau că efectul nu durează. Pentru că răul, dacă îi lași chiar și o umbră în care să se cuibărească, se întoarce fără rușine. Dar dacă respecti liniștea acelui loc, dacă îl lași să respire ca pe un copil adormit, atunci vei vedea minuni mici, dar adevărate. De pildă, glasurile în casă devin mai blânde, certurile se răresc fără motiv, somnul devine mai adânc, durerile de cap, de spate, trec mai repede, iar boala care se plimba prin aer începe să slăbească. Și nu pentru că ar fi vreo magie în sare, nu, fiule, ci pentru că ordinea și curățenia din casă se împletesc cu harul lui Dumnezeu. Acolo unde e curat, acolo unde e pace, acolo unde e binecuvântare rostită, nimic rău nu poate prinde rădăcină. Totuși, există un alt aspect pe care foarte puțini îl știu. Înțelepții de demult spuneau că sarea nu doar curăță, ci și strânge ceea ce a fost rău. De aceea, apa cu sare folosită nu se lasă niciodată în casă. Nu se aruncă în chiuvetă, nu se varsă în toaletă, căci apa aceea poartă ceea ce ai desprins de pe sufletul casei. Se duce afară, la pământ, într-un colț unde nu calcă omul. Se varsă cu respect și fără să te uiți înapoi. Pentru că ce ai alungat nu trebuie să te mai urmărească. Iar după ce faci asta, e bine să rostești 3 cuvinte simple. Doamne, pune lumina Ta aici. Nu trebuie multe vorbe, nu trebuie ritualuri grele. Dumnezeu ascultă inima, nu teatrul ei. Și totuși, mai este o taină pe care bătrânii o transmiteau doar celor care voiau cu adevărat să schimbe atmosfera casei, unde anume se află cel mai periculos loc dintr-un cămin și de ce trebuie atins cu sare măcar o dată pe lună. Despre asta, fiule drag, îți voi spune în partea următoare, căci nu e lucru mic. Dacă ai rămas lângă mine până aici, înseamnă că inima ta simte că în spatele lucrurilor simple se ascund adevăruri mari. Și bine faci, căci ce urmează nu e spus multora. Este o înțelepciune veche, aproape uitată, transmisă din tată în fiu, din bătrân în tânăr, ca o lumânare dusă cu grijă prin vânt. Ți-am spus că în fiecare casă există un loc periculos, un loc unde se adună nu doar praful, ci și tulburarea. Ei bine, acest loc nu este păcatul omului, ci neatenția lui. Un colț mic, dar încărcat. Acest loc este în dreptul ușii de la intrare. Nu neapărat pragul în sine, ci spațiul imediat dinăuntru, acolo unde pășești primul pas când intri și faci ultimul pas când ieși. Bătrânii îl numeau gura casei, pentru că prin el intră totul. Oamenii, gândurile, veștile, sufletele obosite, bucuriile, supărările, greul și binele. Și tot prin același loc ies. Dacă acest spațiu nu e curat, și nu mă refer doar la curățenie trupească, casa începe să adune boală, oboseală, ceartă, sleepless nights, copii neliniștiți, oameni apăsați fără motiv și nici nu realizăm de unde vine. Bătrânii spuneau așa: cum e gura casei, așa e și inima ei. Dacă acolo stă rău, greul se împrăștie în toate camerele. De aceea, o dată pe lună, unii spuneau chiar o dată la 20 și 8 de zile, după mersul lunii, se face spălarea cu sare la intrare. Acolo se amestecă tot ce lumea aduce cu ea și tot ce casa păstrează în tăcere. Și aici este taina despre care puțini vorbesc. Nu se spală doar podeaua. Nu, asta ar fi prea simplu.
se spală și ușa însăși. Ușa este primul martor al celor ce vin și pleacă. Pe ea rămân umbre, atingeri, respirații, ecouri ale celor care au trecut pragul triști, supărați sau obosiți. Ușa trebuie atinsă cu o cârpă înmuiată, în apa cu sare, de jos în sus, încet, ca și cum ai ridica o povară. Mișcarea este importantă, în sus, nu în jos, pentru că ridici greul, nu îl cobori. Și iată ce spuneau bătrânii celor ce îi întrebau. De ce? Dacă speli ușa de jos în sus, casa va tragă mai puțină boală. Dacă speli în liniște, fără grabă, casa va primi pace. Dacă rostești o rugăciune scurtă, chiar și în gând, casa va respira altfel. Unii râdeau de aceste cuvinte, dar cei ce au încercat s-au minunat. O femeie bătrână spunea, de câte ori spălam ușa cu sare, copiii adormeau mai repede, iar câinele nu mai lătra noaptea. Și cine sunt eu să nu cred? Greul lumii nu vine mereu pe ușă mare, ci pe crăpături mici. Dar iată ceva ce majoritatea uită. După ce ai spălat ușa și intrarea, nu închide casa. Lasă-o deschisă câteva clipe, măcar cât să intre un fir de aer curat. Casa are nevoie de respirație, așa cum are nevoie și omul. Și încă ceva, un lucru pe care îl spun cu grijă, ca să nu fie înțeles greșit. Nu toți cei care intră în casa ta vin cu gând rău, dar fiecare om aduce cu el o parte din povara lui. Iar casa ta nu trebuie să poarte poverile altora. Sarea spală aceste umbre, nu pe oameni, ci urmele lor. Însă mai există un loc în casă, mult mai ascuns, unde sarea lucrează cu putere și unde boala se poate stinge înainte de a ajunge la trup. Este un loc despre care aproape nimeni nu mai vorbește. Dacă vrei, în partea următoare îți voi spune unde este acest loc și cum să-l cureți, pentru că de el depinde liniștea din întreaga casă. Dacă ai rămas până aici, înseamnă că simți că fiecare casă are viața ei, respirația ei, durerea și bucuria ei. Și ai dreptate, căci o casă este ca un trup, are inimă, are plămâni, are locuri unde se adună lumina și locuri unde stă umbra. Ți-am spus că există un loc ascuns, uitat de mulți, unde sarea lucrează cu cea mai mare putere. Este un loc mic, dar cu o influență mare asupra liniștii și sănătății casei. Acest loc este sub pat. Nu râde, fiule drag, și nu te mira. Bătrânii spuneau, ce se ascunde sub pat, se ascunde și în suflet. De ce? Pentru că patul este locul în care omul își lasă trupul neputincios, în care dorm visele, temerile, durerile, liniștea, oboseala, gândurile neîmplinite. Patul este locul unde se odihnește omul, iar sub el se adună tot ce cade din ziua lui. Nu întotdeauna lucruri materiale, uneori se adună greutăți nevăzute. Acolo stă neliniștea, acolo vin nopțile scurte, acolo se naște insomnie, oboseală, durere de spate, vis urât. De aceea bătrânii spuneau, curăță sub pat și îți vei curăța somnul. Dar cum se face curățarea cu sare acolo? Nu se toarnă apă, nu e nevoie de a uda podeaua. Se face altfel, cu mai multă blândețe. Se ia o lingură de sare și se pune într-un castron mic cu apă călduță, atât cât să se dizolve. Apoi se umezește ușor o cârpă curată și se trece pe sub pat, acolo unde mâna ajunge. Mișcarea trebuie să fie înspre tăblia patului, nu înspre tine. De ce? Pentru că împingi neliniștea afară din locul unde omul își odihnește capul. Nu o tragi către tine, ci o îndepărtezi. Iar în timp ce faci asta, se rostește o rugăciune scurtă, atât de scurtă încât mulți au uitat-o. Doamne, ia greul și dă pace. Aceasta este una dintre cele mai vechi rugăciuni pentru somn liniștit. Nu e lungă, dar are putere, pentru că vine din nevoia omului simplu, nu din mândrie. Sarea, în acest loc, nu curăță podeaua, ci alungă ceea ce nu se vede, ceea ce apasă. După ce locul este șters, castronul cu apa rămasă nu se păstrează în casă. La fel ca înainte, se duce afară, la pământ, într-un loc unde nu calcă nimeni. În multe case, după o astfel de curățare, oamenii au spus că au dormit pentru prima oară, ca în copilărie. Unii au spus că visele urâte au dispărut. Alții au simțit că trezirea dimineața a venit fără apăsare,
De ce? Pentru că patul este templul odihnei și orice templu trebuie păstrat curat, atât în trup cât și în duh. Dar, fiule drag, mai există un loc, unul singur, mai puternic chiar decât intrarea și patul. Un loc unde, dacă treci cu sare, toată casa își schimbă suflarea. Un loc pe care cei bătrâni îl considerau centrul inimii unui cămin. Este locul cel mai mic și totodată cel mai influent. Un loc la care omul modern nici nu se gândește. Dacă vrei, în partea următoare îți voi spune unde este acest loc și cum se curăță, pentru că de el depinde sănătatea nevăzută a casei, fiule drag. Dacă ai venit până aici, înseamnă că simți deja cum fiecare cuvânt cade în suflet ca o picătură de ulei liniștitor. Nu e întâmplător că ai rămas. Casa ta cere pace, iar tu vrei să o aduci. Ți-am spus că mai există un loc, cel mai mic, cel mai ascuns, cel mai neglijat, dar cu putere mare asupra sănătății casei și a celor din ea. Bătrânii îl considerau cordul nevăzut, punctul către care se adună toate energiile, bune și rele, un loc care influențează nu doar liniștea, ci și trupul omului. Acest loc este în spatele sobei sau al aragazului. Nu te mira, căci are o logică adâncă. Focul, chiar și atunci când e electric sau cu gaz, este simbolul vieții în casă. Acolo se pregătește hrana, acolo se încălzește apa, acolo se adună familia în jurul mesei, acolo, fără să știm, se împletește binele sau răul. Dar în spatele sobei sau al aragazului se adună tot ce ochiul nu vede: grăsime, praf, abur întunecat, umezeală, resturi mici, suflare grea. Bătrânii spuneau: unde stă murdăria ascunsă, stă și boala nechemată. De aceea acest loc trebuie spălat cu sare, măcar o dată pe lună, în tăcere și cu răbdare. Cum se face? Pasul întâi: se oprește focul, se lasă totul să se răcească, se trage ușor soba sau aragazul. Acolo, în umbra aceea, se simte cel mai bine greutatea casei. E un loc pe care omul îl ignoră ani la rând, iar energia lui se îngreunează. Pasul al doilea: se pregătește apa cu sare, călduță, liniștită, amestecată până când sarea se topește complet. O lingură e destulă, căci, cum spuneau bătrânii, sarea multă nu sfințește, sfințește intenția. Pasul al treilea: se șterge ușor peretele și podeaua din spatele aragazului, cu mișcări înceete, de jos în sus. De ce în sus? Pentru că ridici greul, nu îl lași să cadă mai adânc. Uneori, în timp ce cureți, vei simți un miros mai greu sau un aer mai dens. Nu te speria. E semn că locul acela avea nevoie de lumină și de atingerea sării. Pasul al patrulea: te oprești pentru un moment și rostești în tăcere: Doamne, adu curățenie în casa mea și în viața mea. Nu e nevoie de mai mult. Dumnezeu nu cere fraze frumoase, ci sinceritate. Și acum, iată taina pe care foarte, foarte puțini o știu. Acest loc influențează stomacul, somnul și starea de spirit a locuitorilor casei. Nu direct, ci prin atmosfera pe care o respiră. Bătrânii observaseră că acolo unde soba sau aragazul stă pe un loc murdar, nevăzut, oamenii din casă se îmbolnăvesc mai des la burtă, au digestie greoaie, sunt iritați fără motiv, dorm cu întreruperi, se trezesc obosiți, se ceartă mai des. Și invers, când locul e curat, chiar și o dată pe lună, în casă se simte o ușurare, un aer luminos, o pace neexplicată. Pentru că focul nu lucrează doar asupra mâncării, ci asupra întregii case. Și încă un detaliu, ultimul, pe care ți-l spun cu blândețe. După ce ai curățat locurile acestea, intrarea sub pat, centrul casei și spatele aragazului, casa ta va începe să respire, iar trupul și sufletul celor care trăiesc în ea vor simți ușurare. Nu e magie, nu e superstiție, este doar rânduială, curățenie, binecuvântare și sarea cea lăsată de Dumnezeu ca apărare și purificare. Dacă dorești, fiul meu, pot să-ți ofer și un mic ritual de întreținere săptămânală cu sare, pe care bătrânii îl făceau pentru a păstra casa sănătoasă tot anul.